început cu un vis, un mic pas, condus de o mare credință. Anul 2006 a fost anul în care s-a născut nu doar o companie, ci o familie cu o viziune, o călătorie. Acolo au fost multe provocări, unde puțini credeau că vom face față. Obstacolele erau multe. Dar nu am renunțat niciodată pentru că știam unde este dăruire. Succesul este inevitabil. Anii au trecut, am produs, am crescut, am devenit mai puternici. Am creat nu numai produse, dar și speranța că visul nostru este realizabil. Astăzi un brand care ajunge din Turcia în toată lumea, un sistem care atinge milioane și o familie puternică care stă ferm pe piața internațională. 20 de ani, atât de mult efort, atâtea realizări, atâtea povești. Fiecare an ce a trecut ne-a învățat un lucru. Împreună nu există nimic pe care să nu-l putem realiza. În timp ce sărbătorim astăzi cea de-a 20-a aniversare, ne mândrim cu drumul parcurs de noi și pășim în viitor mai încrezători și cu o forță și mai mare. Pentru că am început împreună, am reușit împreună și vom continua să creștem împreună. Felicitări cu cea de-a 20-a aniversare! La mulți ani!